Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un episod. După cum vedeți, suntem pe contul lui Boss și vom încerca să facem un box opening. După cum vedeți, are și un free box pe shop, are în item shop codul RAY. Are până la tier 30 totul strâns, în afară de câțiva bani și de gemuri. Noi îi vom lua. O să o luăm pe Colette din prima, ca să o putem axa. Deci ce frumos este. Și noi o să facem pe contul nostru imediat 30. Are aproape tot contul maxat. Mai trebuie câteva gadgeturi și star power-uri. Și pe brawlerul Sandy, care este legendar. După cum vedeți, are șansa la legendar 0.25, este destul de mare. Să sperăm că o să îl putem lua pe Sandy. Și vom începe cu free box-ul. Am primit doar puncte pe Colette. Nu este nicio problemă, să continuăm. Dacă ne pică două iteme, este un lucru nou, pentru că are tot contul maxat, are pe toți de 9-10. Bun, deja am făcut-o pe Colette de 5. Vrem să o facem, hopa. Am primit gadgetul nou pe Dynamite, este foarte bun. Bun, vom încerca să o facem de 7 dacă putem, ca să primim și gadgetul pe ea. Este un gadget foarte bun și acesta. Bun. Dintr-un free box, așa, un box normal, am primit gadgetul nou pe Shelly, destul de bine. Să vedem ce o să-i cad în continuare. Puncte pe Colette în continuare. Puncte pe Colette. Iar puncte pe... Bun, o putem face de 7. Ia să vedem, da. Mai are destui bănuți. Și megabox, 2 iteme și Sandy. Am primit gadgetul pentru Colette din primul box care l-am deschis după ce am făcut-o de 7. Destul de bine. Este destul de bun acest gadget, mai ales că Colette cum dă un damage mic. Niște emoturi foarte faine. Îmi place cel pe Barley și pe Tick. Și cel pe Shelly îmi place destul de mult. Vom lua aceste 50 puncte pe Colette. Vom deschide Brawl Box-ul, Big Box-ul. Mai avem încă câteva reward-uri, mai 20. Bun, Power 8, să sperăm că o să putem face de Power 9. Bun. Mă așteptăm Megabox-ul, să fim toate așa în rând. Mai întâi deschidem Brawl Box-ul și Big Box-ul. 2 iteme și este Star Power-ul pe Penny. Nu este unul dintre cele mai bune Star Power, dar eu zic că este destul de bun pe Heist sau Siege. Că poți să spui tureta pe chest și când sparge cineva tureta să meargă toate acele bile pe chest. Și o putem face de Power 9. Nu avem destui bani. Nu este nicio problemă, o să facem chiar acum banii. Vom strânge aceste puncte, adică îi vom lăsa aceste puncte ca să le dea el, pentru că nu o să apară un alt brawler. Și am primit Star Power-ul pe Nita, acesta care dă viață la urs și ursul îi dă viață ei. Destul de interesant. Bun, tot bani. Bun, are 2100 de bani. Am făcut-o și pe Colette de Power 9. Mai avem două boxuri, un Big Box, un Brawl Box. Să vedem dacă o să fie ceva. Ultimul Mega Box și nimica, din păcate, dar nu este nicio problemă. Măcar am reușit să o maxăm pe Colette. Adică ne mai trebuie doar Star Power-ul, dar din am primit și gadgetul pentru ea. Aproape are tot contul maxat, după cum vedeți, am primit Star Power-ul pe Nita. Gadgetul nou pe Shelly. Altceva, ce am mai primit? Gadgetul nou pe Dynamite. Bun. Star Power-ul pe Penny. Are aproape tot contul maxat, după cum vedeți. Mai trebuie doar câteva Star Power-uri. Și am primit-o pe Colette. Bun. Cam atât a fost și cu acest episod. Ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!